Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd prezentul, viitorul apropiat, adică următoarele ore, și apoi vedem viitorul puțin mai îndepărtat, următoarele zile, din momentul în care tu vizionezi citirea. De asemenea, vreau să văd provocarea, dar și surpriza pentru tine. Hai să vedem, dragii mei, așadar, încotro se îndreaptă situația în care tu te afli, atât din punct de vedere personal, cât și profesional. Bun, a început citirea. Hai să vedem despre ce este vorba. La baza pachetului avem puterea. Se pare că te afli într-o perioadă de provocări. Văd aici că tu încerci să repari o relație pe care ți-o dorești foarte mult, sau văd aici că lucrezi la ceva ce îți place foarte mult. Ești foarte pasionat de ceea ce faci. Ești foarte pasionat de lucrurile care se petrec în jurul tău. De asemenea, simt aici energia foarte puternică a unei persoane care luptă foarte mult pentru o relație. Văd aici o ofertă de dragoste, da? Însă văd aici și o propunere pe care cineva ți-o face. O conexiune cu zodia Leu. Dacă ești într-o relație, văd clar că aici este chimie, este atracție, sunt și provocări uneori. Pentru unii văd o posibilă relație de triunghi amoros, dar pentru alții văd și faptul că este o relație în care, nu știu, e ca și cum sunteți colegi de muncă sau lucrați la ceva împreună. Să vedem în continuare 8 de monede. Despre ce este vorba? Uite, este vorba despre o oportunitate care este prezentă în viața ta. Pentru unii discutăm despre un nou loc de muncă, un nou proiect, un nou început, o casă nouă, o nouă șansă într-o relație. Asul de monede vine cu ceva stabil, vine cu ceva sigur, da? Pentru tine. De asemenea, văd faptul că aici este cineva, din nou, care e ca și cum luptă pentru tine. Din nou se simte această energie de triunghi amoros sau de concurență, poate la muncă, da? E concurență sau într-o activitate pe care tu o faci, sunt persoane care nu prea sunt de acord. Văd aici 3 femei sau 3 energii foarte puternice, da? Avem împărăteasa și marea preoteasă, o legătură cu zodia Taur sau cu zodia Balanță. Văd faptul că tu ești foarte sigur pe tine în legătură cu acest proiect, în legătură cu această relație. Ești pregătit să lupți, ești pregătit să-ți găsești fericirea, mulțumirea, împlinirea. Dar văd aici și o veste bună pe care, dacă n-ai primit-o, urmează foarte rapid să o primești din partea unei femei, da? Pentru unii dintre voi. Să vedem care este provocarea. Provocarea este turnul, da? Provocarea este să lași tot ceea ce a fost rău în urmă. Provocarea văd aici că ține de o ceartă, de o despărțire, de o rupere, un eveniment care s-a întâmplat. În momentul de față, turnul ăsta văd că ți aduce aici numai evenimente neprevăzute și tu trebuie să treci peste el. Să știi că turnul vine și dă niște măști jos de pe față, scoate un adevăr la suprafață de cele mai multe ori și vine ca o binecuvântare, pentru că altfel nu era acest as de monede, astfel nu era acest nou început. Uite, este vorba despre ceva foarte important din punct de vedere emoțional, fie o exteriorizare emoțională pe care cineva a avut-o, fie este vorba despre o veste aici puternică legată de un copil. Însă văd și faptul că într-o situație anume s-a făcut dreptate. Da? Simt aici că unii ați trecut printr-o despărțire, printr-o rupere, printr-o demisie, deci ceva aici s-a întâmplat. Marele preot, wow! O legătură cu zodia Taur. Marele preot vorbește despre angajamente serioase. Și așa cum spuneam, pentru unii poate să fie vorba despre o despărțire sau chiar despre o rupere, ca mai apoi totul să înflorească deodată. Pentru că Marele preot și cupajul de cupe împreună pot vorbi chiar despre apariția unui copil sau despre un proiect serios, stabil. Și din nou mi-apare multă armonie, multă liniște. Ție îți lipsea un anumit element.
care acum a sosit. Să vedem în continuare, avem 4 de spade, văd aici că urmează să-ți iei o pauză, fie să te relaxezi, poate pentru câteva ore sau mai mult de atât. 4 de spade vorbește despre liniște, despre pace, un moment de meditație, un moment de liniște într-o relație sau undeva anume, o pauză de la muncă. 8 de monede. Văd aici că vei analiza foarte bine ceea ce tu vei face. Vei sta și vei analiza foarte mult și îți vei face planuri împreună cu această persoană. Vei sta și te vei gândi serios dacă se merită să te mai implici într-o anumită situație. Din nou, 4 de spade. Este ca și cum te pregătești pentru o vacanță, te pregătești pentru un moment de relaxare, pentru un moment de liniște, de pace, văd aici, pentru unii dintre voi. Într-o relație se așterne liniștea, se așterne pacea, niște activități de relaxare pe care le faceți împreună. Iar regina asta de spade îmi spune mie că în viitorul apropiat tu vei primi o veste bună din partea unei instituții sau văd aici o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai văd clar faptul că aici, în cadrul acestei relații sau în cadrul acestei situații, ceva se clarifică. Este ca și cum nu va mai fi nevoie să comunicați, da? Nu mai e nevoie de cuvinte aici. Regina de spade. Uite, îți este clar ceea ce îți dorești de la viață. În viitorul apropiat văd aici o bucurie mare, legat de un ideal pe care tu îl ai. Pentru unii chiar văd o discuție legată de o familie fericită, legată de persoana ideală. E ca și cum încă nu știi exact ce vrei, da? Și în sfârșit îți dai seama că ai nevoie de liniște, ai nevoie de pasiune, de confort. Hai să vedem în viitorul puțin mai îndepărtat. Avem steaua, o bucurie foarte mare aici, o legătură cu zodia Vărsător, dar și o legătură cu zona tehnologiei. Văd în viitorul apropiat faptul că o dorință pe care tu o ai, să știi că devine realitate. Apare acea speranță, apare acea lumină de la capătul tunelului. Hai să vedem. Steaua. Eremitul. O legătură și cu o fecioară. Tu aici începi să vezi relația asta mult mai matur. Da? Eremitul vorbește despre o persoană matură, asumată. Poate chiar este o veste bună pe care o primești de la o astfel de persoană. Însă dacă ești într-o relație, relația asta să știi că devine mult mai matură, mult mai stabilă. Lucrurile se liniștesc foarte mult între voi, foarte mult. Și văd faptul că persoana la care tu te gândești, mai ales dacă ești femeie, să știi că va lua o decizie în legătură cu tine și te va surprinde, pentru că nu vei ști ce să spui. E cineva care își dorește ceva stabil cu tine. Uite, își dorește să se bucure de viața alături de tine, își dorește să nu te piardă. O veste bună pe care o primești din partea unei instituții sau o veste bună de la muncă pentru alții dintre voi. Și uite, apare cartea familiei. Este o veste bună aici legată de casă, legată de familie, o veste bună legată de o sumă de bani sau este vorba despre stabilitatea într-o relație. În sfârșit știți și voi exact încotro vă îndreptați. 6 de bâte din nou, o victorie, o bucurie foarte, foarte mare pentru tine. Este exact ceea ce tu ți-ai dorit. Poate să fie o discuție cu partenerul prin care stabiliți să vă oficializați relația, stabiliți să o luați de la zero, doar că pe cineva sperie foarte tare acest lucru. Sperie foarte tare. Fie pe tine, fie pe cineva anume. O discuție văd legată de un proiect comun sau legată de un copil. Dar este și o bucurie enormă din partea unei persoane. Da? Este ceva legat de bani pentru unii dintre voi. Și hai să vedem surpriza pentru tine. Surpriza este temperanța, o legătură cu un săgetător. Surpriza pentru tine vine cu o împăcare sau surpriza pentru tine poate să vină în acest context cu un moment în care e nevoie să te împarți între două direcții. De asemenea, cumpătarea vorbește despre acel moment în care te bagi într-un compromis. Da?
Pe de altă parte, lucrurile pot fi ok într-un sens și să nu fie ok în celălalt sens. Hai să vedem despre ce este vorba. Wow, este vorba despre un rege de bâte, da? O persoană foarte energică, dulce, iubitoare, este o persoană care acceptă acest compromis, dar este și cineva care va încerca aici să te convingă cu toate forțele sale de un anumit lucru. Este o persoană care va lupta aici. 8 de bâte, da? Și uite, ceva ce se întâmplă foarte, foarte rapid între voi. 8 de bâte vorbește despre multe discuții pe care le veți avea, despre bucurie, pasiune, armonie. Dar văd aici niște planuri pe un termen mai lung pe care ți le vei face, da? Planuri, o călătorie, mai văd aici, sau o așteptare mai mare, însă văd, uite, soarele, regina de bâte și 9 de monede. Este clar aici foarte multă bucurie pentru tine, independență, siguranță financiară, siguranță în această relație. Da? Hai să vedem puțin și un mesaj din partea Arhanghelului Gabriel pentru tine, ce trebuie să cunoști. Perfecționism. Ați prelucra proiectele este bine, dar ți se spune să nu exagerezi, adică încearcă să înțelegi că un om trebuie să-l accepti și cu defectele sale. Da? Calitățile sunt plăcute tuturor, dar partea asta cu defectele, na, adică și tu ai defecte și eu am defecte, toată lumea are, dar este important să putem să le acceptăm și să trecem peste ele. Da? Dacă ai legătură cu zona internetului, încearcă să fii mult mai creativ, mult mai autentic. Și în general cu această persoană, simt eu aici că e vorba de o persoană. Uite, Fecioara Maria te binecuvântează și te ajută. Da? E ceva legat de o femeie pentru unii. Da? Și ți se mai spune să îți vezi puțin de timpul tău, să-ți pui prioritățile pe primul loc, pe lista ta și să nu lași distracțiile să te perturbe. Să vedem și un mesaj din partea îngerilor romantici pentru tine, ce trebuie să cunoști. Să vedem pentru tine. Ți se spune că este în siguranță pentru dragostea ta. Deschideți inima, oferă și primește cea mai mare energie dintre toate. Este clar că tu trebuie să iubești, să te bucuri de viață în acest moment, să cunoști această persoană mai bine sau dacă apare cineva nou, pentru că sunt și astfel de șanse, să te deschizi, să cunoști persoana respectivă mai întâi. Da? Mai întâi. Și încă un sfat, cineva trebuie să renunțe la control. Da? Cineva trebuie să încerce să nu mai controleze o situație și uite, se merită să aștepți. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți, iar dacă dorești să mulțumești pentru aceste mesaje, pentru energie, tot ce trebuie să faci este să apeși butonul de mulțumire sau apasă butonul alătură-te. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.